Salutare dragul meu și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi voi continua seria cu Geometry. Dacă vă place acest fel de content, nu uitați să dați un subscribe și vă urez vizionare plăcută. Și cam atât a fost acest clipuleț. Nu uitați să dați un subscribe și vă salut!